Bine ați venit la primul meu vlog. Un vlog care probabil pe unii îi va deranja. Este un vlog în care vă arăt că după vaccin nu mori, nu te transformi, nu pățești nimic. Sperăm. Astăzi sunt la un centru drive-thru pentru a mă vaccina cu vaccinul Pfizer. Sunt la coadă momentan, o să vă arăt imediat, momentan filmând, nu pot întoarce camera. O să atașez imediat și un filmuleț. Așteptăm la coadă, este destul de aglomerat. Așteptăm la rând. Când va veni și rândul meu, sper să pot filma momentul în care mă voi vaccina. Dacă nu imediat după, voi face continuarea acestui vlog, iar apoi, probabil peste o zi sau două, voi atașa și un videoclip în care vă voi spune dacă am avut reacții adverse și ce reacții adverse am avut. Iar apoi voi face un nou vlog cu rapel. Am ajuns. Așteptăm la coadă, pentru că e destul de aglomerat. Acum o să vorbesc cu doamna care îmi va, sau domnul care îmi va face vaccinul, să întreb dacă pot filma. Vedem ce va fi. Da, deci cam așa arată centrul de vaccinare. Frumos, e avem aer liber. Acolo este centrul de informare. Așteptăm momentan. Este destul de aglomerat. Din câte am înțeles, vaccinul nu durează mai mult de câteva secunde. Iar apoi așteptăm 15 minute. Să vedem dacă se întâmplă ceva în acele 15 minute. Da, deci mi s-a adus și formularul de completare. Este vorba de acordul pacientului informat, iar pe spate chestionar triaj vaccinare adulți. Îl completez, probabil îl voi da înapoi, iar apoi vaccinul. Ne vedem după. Deci mi s-a luat tensiunea. Mi s-a luat saturația de oxigen, pulsul și tensiunea. Momentan aștept. Este foarte cald. Temperatura am avut-o 37,3. Din punctul meu de vedere mare, dar având în vedere că sunt în mașină și la o temperatură de 28 de grade afară, e ok. Sperăm să ne dea voie să filmăm și când fac vaccinul. Deci a venit un domn la mine care m-a întrebat din nou întrebările acelea de pe formular, dacă am boli cronice, dacă am medicamente sau alte afecțiuni. După care dânsul mi-a spus că dacă va apărea roșeață sau umflătură în zona în care m-am vaccinat, să pun comprese cu apă rece. Dacă am alte simptome, cum ar fi frisoane, durere de cap și așa mai departe, să iau Nurofen sau paracetamol, dar doar dacă apar aceste reacții adverse. Încă puțin. Una. 15 și 11 minute, timp de 15 minute o să trebuiască să mergeți la supraveghere, da? La care mână? Aici. Țineți dumneavoastră mâna care a plecat. Mâine cu am Hai, fă, că eu n-am, eu las biletul doar. Puteți pleca sau? Sigur, dacă pleca, da. Sănătate, o să primiți
Atât, ținem apăsat aici, anunțăm. Da? Ora vaccinării, 15 minute, după aia puteți pleca. O să primiți și adeverința de vaccinare, da? Da. Mulțumesc la fel. Și cam asta a fost vaccinarea. Mai mult a durat până am ajuns aici. Cam asta a fost. Aici este vaccinelul. Momentan așteptăm 15 minute să vedem dacă se întâmplă ceva. A preluat al doilea șofer locul. În caz de se întâmplă ceva, e mai ok așa. Așa că revin eventual peste câteva ore sau în 2-3 zile cu noutăți. După exact 3 ore de la vaccin nu am avut încă nicio reacție alergică. Mai aștept, cine știe. Eventual o să revin cu un nou vlog atunci când voi face rapelul și vă voi și anunța dacă am întâmpinat în următoarele zile anumite reacții alergice. Așa cum vă spuneam, momentan sunt ok. Chiar nu am avut nicio reacție alergică. Așteptăm. Așa că ne auzim pe 30 mai când voi avea rapelul. Toate cele bune!